Salutare, numele meu este Costin Fetic și astăzi, împreună cu cei de la F64, am decis să vorbim puțin despre tot discutatul și așteptatul Canon EOS R5. Spun asta pentru că îl folosesc de aproximativ 2 luni, sau poate puțin mai mult 2 luni și câteva săptămâni, și de când îl am și de când am postat prima fotografie cu el, eu unul primesc foarte des întrebări de ce R5 și nu R6, de ce R5 și nu R, sau chiar și de ce R5 și nu Mark 4 sau ce are R5 mai bun decât Mark 4. Și mai mult decât aceste aspecte, foarte des văd pe toate grupurile de fotografie în discuții despre Canon R5. O să fie un review mai mult despre user experience, nu o să vreau să intru foarte mult în date tehnice pe care le puteți găsi la orice pas, să zic așa, adică oriunde pe internet și oricând. Vreau să vă povestesc puțin de ce am ales eu să cumpăr acest aparat de fotografiat, ce m-a făcut să-mi placă mai mult decât restul și încă alte câteva detalii. Mă refer aici la obiective, accesorii și cu ceea ce îl folosesc eu în momentul ăsta și pe lângă asta ce cred că mai am nevoie în viitor. Mă uit acum pe site-ul F64, unde din nou nu mai este stoc, este în momentul ăsta la un preț de 21.299 de lei. Eu unul din momentul în care cei de la Canon au anunțat R5-ul, am stat zilnic pe site-ul F64 și am așteptat să pot da precomanda. Am dat precomanda, cred că în prima sau dacă nu în a doua zi în care a apărut pe site pe F64. Și undeva, cred că, dacă nu mă înșel, la sfârșitul lui septembrie am primit și aparatul, deci cred că sunt printre primii din țară care l-a cumpărat și spun asta nu ca o laudă, ci o spun ca să pun puțin accentul pe o perioadă destul de lungă de când îl folosesc, având în vedere că am avut nenumărate shooting-uri de atunci până acum. Bun, ideea este că ce m-a convins pe mine să cumpăr această cameră fără să o testez înainte, fără să existe prea multe review-uri detaliate pe net, pentru că știm cu toții că existau videouri despre R5 pe net, dar nu existau videouri foarte amănunțite, erau doar videouri cu sample-uri date de la Canon către ambasadorii lor. Acum, ca să înțelegeți și mai bine cum au stat lucrurile în cazul meu și în cazul cumpărării acestui aparat, eu am tras cu un 6 de timp de vreo 5-6 ani până acum un an și ceva. Acum un an și ceva deja se vorbea despre apariția unui Canon nou, un mirrorless, doar că nu se știa exact cum se va numi și încă nu se știau exact specificațiile. Ideea e că 6D-ul acela s-a decis să meargă puțin în vacanță, într-o vacanță pe termen nelimitat, și am rămas cumva fără aparat de fotografiat. Neștiind exact când va urma să apară noul Canon, dar totuși crezând și sperând că o să apară cât mai curând, am decis să nu cumpăr un Mark 4 sau un EOS R și să aștept până va apărea acest R5. Am fost foarte norocos să pot folosi timp de un an, chiar mai mult de un an, să pot folosi uneori un Mark 4 și uneori un EOS R de la Canon România și de la F64, doar că nu erau, niciunul nici altul nu erau ceea ce consideram că am nevoie. Și de ce spun asta? De exemplu, Mark 4 pe mine unul mă incomoda foarte tare că nu avea ecran rabatabil. Faptul că nu avea ecran rabatabil, de multe ori mi-era foarte greu să fac anumite cadre de la un nivel foarte de jos și mă chinuiam foarte tare. Ai focus-ul care lipsea și deja suntem în 2020 când există camere cu iFocus de câțiva ani și deja iFocus-ul nu mai e ceva revoluționar și ceva nou. iFocus-ul care, într-adevăr, știu că nu lipsește pe Mark 4, pe Canon Mark 4, există pe Live View, doar că nu e chiar acel iFocus pe care ne dorim cu toții. Și pe lângă aceste două aspecte, pe lângă iFocus și pe lângă ecranul rabatabil, ceea ce mă dispera cel mai tare pe mine la Mark 4 era faptul că, mai ales având în vedere faptul că eu trăgeam cu două obiective Sigma, un 20 art și un 35 art, pe lângă acestea mai avem și câteva Canon, ideea e că focusul de pe Sigma împreună cu Canonul chiar și calibrate, de multe ori era total pe lângă. Zic asta referindu-mă aici la back focus sau la front focus în diafragme 1.4, chiar și 1.8, chiar și 2, mă refer la diafragme de valori mici. Și asta cumva era foarte frustrant, știind că există pe piață N aparate de fotografiat cu iFocus care practic te ajută și, de fapt, mai mult că te ajută, nu trebuie să mai faci nimic ca să ai focusul precis exact unde îți dorești. Iar eu încă mă chinuiam cu 20-30 de cadre pentru a avea unul sau două cadre și să am focusul exact unde vreau.
Asta a fost, de fapt, aceste 3 aspecte au fost principalele motive pentru care nu voiam un Mark IV. E un aparat foarte bun, are o calitate foarte bună a fotografiilor, are un dynamic range foarte bun, dar cu toate astea erau câteva lucruri care mă incomodau foarte tare și, repet, știind că există atâtea aparate cu iFocus și cu ecran rabatabil și așa mai departe, era un lucru care pentru mine era un mare minus. Mergând mai departe, apoi vorbind despre Canon EOS R, aparatul cu care am avut primul contact mai serios într-un trip pe care l-am avut în Bali acum un an și câteva luni. Un trip unde am tras exclusiv cu EOS R-ul și dacă în cazul EOS R-ului aveam ecranul rabatabil de care mă uitam la Mark IV și aveam și iFocus-ul, apăreau alte lucruri care nu existau. Mai exact, vorbind despre această rotiță care pentru mine e esențială, care pe EOS R nu există, vorbind de acest joystick care nu există pe EOS R și are un touchpad aici, de fapt un touch bar, foarte, foarte greu de folosit și am crezut că nu reușesc eu să mă înțeleg cu el, dar m-am tot uitat pe net și am văzut că problema asta la foarte multă lume. Ce m-a incomodat cel mai tare în legătură cu EOS R-ul este faptul că am avut și un obiectiv EF1635 cu f4 și fiind nevoit să-l pun pe acesta cu adaptor pe R, rămâneam doar cu 2 singure rotițe pentru a modifica ISO, diafragmă sau timp de expunere și mi-era foarte dificil pentru că, de exemplu, dacă pe una din rotițe aveam diafragma și pe alta timpul de expunere, eu unul, ca să schimb ISO-ul, trebuia să intru în meniu. Și spun asta pentru că nu mă înțelegeam de niciun fel cu touch bar-ul acela despre care vorbeam mai devreme. Bun, ca să fiu puțin mai explicit, mă refer aici, de fapt tot ce am spus până aici este strict subiectiv și este strict din punctul meu de vedere. Și spun asta pentru că am prieteni care folosesc EOS R-ul și se înțeleg foarte bine cu touch bar-ul acela și nu au absolut niciuna dintre problemele pe care le-am spus eu. Practic, acestea nu sunt neapărat niște minusuri ale aparatelor despre care am vorbit, sunt strict aspecte despre user experience din punctul meu de vedere. Mai departe vreau să vă povestesc câte ceva despre ce obiective am considerat eu necesare pentru mine, ce cred că voi mai avea nevoie și ce alte accesorii am folosit pentru R5. În primul rând am vrut să renunț la strapul clasic pentru că eu unul trag foarte des și pe trepied și pe mine unul pe trepied mă încurcă acel strap clasic, așa că am ales acest strap de la Peak Design, pe care cu siguranță că îl găsiți pe site-ul F64 de unde l-am cumpărat și eu. E foarte simplu de folosit strapul acesta pentru că are cerculețele astea mici care se glisează pur și simplu așa și avem strapul pus, sau dacă ne dorim să-l dăm jos, se apasă, se scoate și am rezolvat cu strapul. Mai mult de atât, pe lângă metoda clasică în care punem strapul așa, se poate pune și în tip crossbody. Mai departe, unul din obiectivele atot discutate, revenim și la acest obiectiv puțin mai târziu. Unul din obiectivele atot discutate și un obiectiv foarte controversat, să zic așa, este acest 28-70. Este un obiectiv, da, extrem de greu, nu am cum să zic că e ușor, e mai greu decât R5-ul. E un obiectiv care, fără grip, de exemplu, pe R5, mie unul mi se pare imposibil de ținut într-un mod normal în mână, pentru că cumva trage camera foarte mult în jos și e foarte, foarte dificil. Obiectivul acesta m-a făcut să mă îndrăgostesc de el în tripul despre care vorbeam în Bali, unde am tras 90%, în proporție de 90% am tras strict cu el. E un obiectiv, după părerea mea, excelent. Chiar dacă e mai greu și chiar dacă este puțin mai scump decât RF2470, e un obiectiv care mie mi se pare pe locul 1 în gama Canon pentru all-around de tipul ăsta, pentru obiective de tip all-around de acest tip. Am avut o intenție, sincer, să cumpăr 2470, doar că m-am tot uitat și eu la review-uri pentru că îl folosem foarte puțin pe acela și am rămas convins de faptul că voi folosi acest obiectiv. E diferența de la 2.8 de pe 2470 la 2, mă refer la diafragmă, pe obiectivul acesta este o diferență care de foarte multe ori se poate spune că își face simțită prezența, să zic așa. Și sincer, acum, cu toate că în momentul în care eu, când am precomandat R5-ul, am comandat și acest obiectiv și am mers și la noapte amândouă când au venit,
Sincer, când am pus mâna pe ele și când am pus aparatul la gât cu obiectivul acesta, am zis, Doamne, nu știu cum o să fotografiez eu cu aparatul și obiectivul acesta, mi se pare extrem de grele, dar cumva m-am obișnuit acum, nu susțin că n-ar fi grele, sunt extrem de grele împreună, dar la un moment dat ajungi să te obișnuiești. Mai departe, un obiectiv care iar mi se pare extrem de interesant este RF70-200 cu 2.8 și stabilizare de asemenea. Eu am trecut de la EF70-200 cu 4 fără stabilizare la obiectivul acesta și mi se par cumva aproape la fel ca și greutate. Ce mi se pare iar foarte interesant este faptul că am folosit și 70-200 cu 2.8, ultima variantă, dar EF, și față de aceste RF mi se pare mult mai greu. Acum nu știu să vă zic exact valorile în grame, dar eu vă zic că asta mi se pare mie, pentru că, repet, e un review subiectiv și vă spun strict părerile mele. Și mai departe vorbim despre gripul pe care l-am achiziționat odată cu R5-ul. Mie, încă de la EOS R, mi se părea faptul că, mai ales pentru tras în mod portret, este foarte dificil de ținut aparatul, pentru că trebuie să vii cumva cu mâna aici și cumva mi se părea foarte incomod, iar acum, având posibilitatea să țin aparatul fix cum îl țin în momentul ăsta, mi se pare foarte important. Avem și două baterii aici și mi se pare că este fix ceea ce lipsea lui din fabrică, cumva continuitatea aceasta pe care o dă grip. Și cam acestea au fost momentan cele 3 lucruri, să zic așa, de care am considerat că am maximă nevoie pentru început. Vorbesc din nou despre 2870 RF cu diafragmă 2, 70-200 RF cu diafragmă 2.8 și gripul și mai ales al patrulea lucru destul de important, acest strap de la Peak Design. Dacă aș vorbi puțin strict despre aceste două obiective, ce mi se pare mie puțin dificil este faptul că, de exemplu, dacă trag mai mult timp cu 2870-ul și mă obișnuiesc să am control ring-ul acesta aici, în momentul în care iau 70-200-le, control ring-ul pe care eu o să-l caut aici, apare aici. Nu știu exact de ce nu au păstrat poziția control ring-ului pe fiecare obiectiv în același loc, dar și acest lucru este un aspect cu care m-am obișnuit până la urmă și nu mai reprezintă o mare problemă. Revenind la comparația dintre R5 și Mark IV sau EOS R, ce am sesizat în aceste 2 luni și câteva săptămâni de când îl folosesc, să vorbim strict despre R5 în comparație cu R. Calitatea fotografiilor, și mă refer la calitatea RAW-urilor, nu este, overall vorbind, nu e o diferență extrem de mare. Într-adevăr, acești 45 de megapixeli își fac simțită prezența și chiar dacă foarte mulți fotografi consideră că nu ai nevoie de atât de mulți megapixeli, că de ce să ai atât de mulți megapixeli, că de ce să ai fișiere atât de mari, pentru mine mi se pare un plus să ai atât de mulți megapixeli, pentru că poți cropui exact cât ai nevoie de fiecare dată, pentru că, să fim serioși, nu știu câți dintre voi fac toate fotografiile exact cum își doresc, mă refer la încadratură din aparat și nu mai cropuiesc după, sau vorbim aici de momentul în care avem clădiri sau alte elemente grafice în cadru și trebuie îndreptate sau trebuie lucrat la perspectivă. Deci mie unul nu mi se pare absolut nimic de plâns, să zic așa, adică n-aș avea de ce să mă plâng că are 45 de megapixeli și sunt fișierele mai mari sau că îmi ocupă mult mai mult loc. După cum spuneam, fișierele, pur și simplu, RAW-urile, când mă uit la un RAW de pe R5 și la un RAW de pe R, nu mi se pare o diferență extrem de mare. Dynamic Range-ul, iară, este parcă puțin mai bun pe R5, dar în continuare nu mi se pare o diferență colosală. Ce aș vrea eu să punctez, ce mi se pare mie extrem de mare ca și upgrade, este strict user experience-ul, pe care eu, unul, în legătură cu Mark IV sau cu EOS R, nu eram atât de mulțumit. N-am găsit până acum un buton care să mi se pară că nu e la locul lui sau să găsesc vreo funcție de care să am nevoie și pe care să nu aibă acest aparat. Pentru că despre R6 nu am vorbit deloc și pentru că multă lume, chiar și astăzi, în ziua în care filmez acest review, am fost întrebat de ce mi-am luat R5 și nu R6. Am ales R5 pentru că întotdeauna, de obicei, mai ales când vine vorba de echipament foto, și nu neapărat echipament foto și orice ce cumpăr, îmi place întotdeauna să îmi cumpăr ceea ce sunt sigur că e mult mai bun. Cu siguranță că, din detaliile tehnice, R6-le față de R5 nu este cu mult mai departe, dar am zis, dacă tot o să-mi cumpăr un nou aparat de fotografiat după ce am avut același aparat în 6 ani aproape, am zis că vreau să-mi cumpăr ceea ce e cel mai bun din ce există acum. Și vorbesc aici despre mirrorless-urile de la Canon. Cu siguranță vreau să-mi cumpăr și un R6 de backup
cât de curând se poate, cum vreau foarte mult să-mi cumpăr și un RF 1535 pentru că simt lipsa unui wide, că să fiu serios acum, 28-ul acesta care este deschiderea maximă a plajei focale de pe acest obiectiv nu e neapărat cea mai wide focală în multe dintre cazuri. Chiar aseară am avut un shooting și simțeam că nu am unde să mai merg ca să fie mai wide decât dacă aș fi putut să intru cumva în pereți. Bun, cam acestea sunt gândurile mele în legătură cu acest R5 pe care vi-l recomand din toată inima. O să vreau să vă arăt și câteva fotografii, chiar dacă m-am lăudat că am avut extrem de multe shooting-uri și am avut shooting-uri de diferite tipuri, mă refer la portrete, la automotive, la landscape, la nightscapes, dar din păcate foarte multe dintre fotografii încă sunt în Lightroom și mă așteaptă să ajung la ele. Am totuși câteva fotografii pe care vreau să vi le arăt. Acum nu știu cât de mult poate spune o fotografie despre calitățile și despre datele tehnice exacte ale unui aparat de fotografiat. Pe ce am vrut să pun accentul, repet încă o dată, este pe faptul că dacă existau într-adevăr până acum aparate extrem de bune din punct de vedere calitativ al imaginilor, cum este și 5D Mark IV, cum este și EOS R, repet pentru a 7-a oară, cred, în review-ul acesta, eu unul nu eram mulțumit de user experience-ul în legătură cu ele. O să vă arăt repede câteva fotografii. Bun, deci ce cred că vă puteți da seama din fotografia asta este dynamic range-ul acestui R5. Este o fotografie trasă imediat după răsărit pe masivul Rărău. Mai departe o să vreau să vă arăt o fotografie tot din Bucovina, pentru că, după cum spuneam, masivul Rărău care este în Bucovina. O să vă arăt o fotografie de la lacul Iezer. Dacă fotografia anterioară a fost trasă cu 28-70-ul, pe care o să fac o paranteză și o să vă zic că eu la fiecare obiectiv, imediat ce îi cumpăr un filtru de protecție UV, pentru că mi se pare foarte important ca în cazul în care, Doamne ferește, se întâmplă să zgâriem obiectivul sau să se întâmple ceva cu el, să zgâriem un filtru care costă 50, 100, 150 de euro decât să zgâriem întreg obiectivul. Într-adevăr, e foarte dificil cu acest filet de 95 de mm pe acest obiectiv, pentru că sunt extrem de scumpe filtrele și cu siguranță că pe lângă filtrele UV de protecție pe care le cumpăr întotdeauna pentru fiecare obiectiv, musai și filtrul de polarizare, cum am și pe acesta, cum am și pe acesta. Revenind la fotografie, vorbeam despre fotografie de data aceasta trasă cu RF 70-200. Dacă cea anterioară, după cum spuneam, a fost trasă cu 28-70, ajungem la o fotografie trasă cu 70-200 RF. Este trasă la lacul Iezer din Sadova, din Suceava. Și o să mai am încă două fotografii pe care vreau să vi le arăt. Este vorba despre această fotografie care e trasă chiar la noi în București. Este o fotografie trasă pentru o reclamă, este trasă tot cu 28-70-ul. Și încă o fotografie pe care o să vă mai arăt este această fotografie din cadrul acelui shooting. Este o fotografie trasă, pentru că am uitat să vorbesc despre asta, care mi se pare un lucru extrem de important. Este o fotografie trasă din mână la 1:10, pentru că dacă 28-70-ul cu care am tras și fotografia aceasta nu are stabilizare, eu niciodată nu am fost adeptul obiectivelor cu stabilizare, sau să zic, dacă nu are stabilizare nu voi cumpăra acest obiectiv. Vorbim despre R5 care este un body cu stabilizare în body, după cum ziceam, și din nou este un lucru care lipsea și la R și la Mark IV. Bine, Canon până acum nu făcuse acest lucru. Și este un lucru care, pe lângă datele tehnice care ne zic stabilizare până la X stopuri, este un lucru real care se întâmplă și care se simte, și mă refer aici că trag la timp de expunere de valori mult mai lungi și chiar nu am nicio problemă. Bun, acestea fiind spuse, cam astea au fost impresiile mele după 2 luni și câteva săptămâni de folosit acest body R5 cu aceste două obiective. Bine, ce e drept, obiectivul acesta l-am cumpărat puțin mai târziu. Sper ca totuși să vă fi zis câteva lucruri noi și să vă ajut în cazul în care sunteți indeciși cu ceea ce doriți să vă cumpărați. Eu, în momentul de față, nici nu m-aș mai gândi la DSLR. Și spun asta pentru că nu m-aș mai gândi să nu am iFocus. După cum ziceam mai devreme, înainte stăteam să mă chinui să trag câte 20-30 de cadre ca să am un cadru sau 2 cadre cu personajul în focus perfect. Acum nu mai știu ce înseamnă acest lucru. Nu m-aș mai gândi la un DSLR, bine, știu că sunt DSLR-uri care au asta, dar nu m-aș mai gândi la un DSLR care să nu aibă ecran rabatabil, care e extrem de important, și multe altele. Să nu mai zic despre capacitatea rafalei, vorbind aici despre 12 cadre pe secundă pentru shutterul mecanic și chiar până la 20 de cadre
pe secundă pentru shutterul electronic. Sunt foarte multe lucruri extrem de interesante în acest body. Sper încă o dată că am reușit să vă dau câteva detalii pe care poate nu le-ați fi găsit în orice review. Știu că n-am vorbit foarte mult despre date tehnice, dar am încercat să evit asta pentru că sunt niște date pe care le putem găsi oricând la un click distanță pe internet, despre câte puncte de focus există, despre ce moduri de focus există, despre câte carduri avem. Da, exact, avem două sloturi aici, unul pentru CF Express și unul pentru SD normal și despre alte lucruri de genul acesta. Dacă mai aveți altă curiozitate pe care am omis să vă spun, pe mine mă găsiți oricând pe Instagram, Costin Fetic e și userul meu pe Instagram, puteți să mă întrebați oricând orice aveți nevoie. Vă invit să vă abonați pe canalul Cereu de la F64 pentru că sunt extrem de multe lucruri super interesante aici, poate unele chiar mai interesante decât ale mele pentru că stau și mă gândesc acum și cred că am vorbit puțin cam mult, dar sper să nu vă fi plictisit dacă ați ajuns până la capăt. Vă îndemn ca întotdeauna să vă cumpărați aparatul pe care voi îl considerați cel mai necesar pentru voi și să nu luați în considerare foarte mult, extrem de multe date tehnice sau extrem de multe review-uri, pentru că întotdeauna, exact cum spuneam mai devreme, dacă unii din prietenii mei care folosesc Canon EOS R nu au problemele pe care eu le aveam cu acesta și mă refer la experiența lui de utilizare, asta nu înseamnă că la mine, de exemplu, nu au existat. Dacă sunteți în căutarea unui aparat de fotografiat care nu este R5-ul, vă îndemn să intrați pe site la F64 și chiar să adresați o întrebare celor de acolo de pe live chat, care sunt întotdeauna acolo să vă ajute. Sper încă o dată că opinia mea în legătură cu acest aparat de fotografiat și în legătură cu obiectivele vă ajută într-o oarecare măsură și sper să ne vedem curând cu un alt review.